Bună seara, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Mai întâi de toate, să știți că sunt profund emoționată și foarte onorată să mă aflu în rândul prietenilor dumneavoastră. Mă închin în fața creației dumneavoastră, am emoții speciale, am emoții deosebite la această clipă și vreau să vă zic că generația noastră are nevoie de sfaturile dumneavoastră pe care le-am primit astăzi aici în acest studio și întotdeauna și are nevoie de muzica dumneavoastră. Revenind la piesa Blestem Sacru, să știți că am învățat-o și am imprimat-o cu fiori și cu lacrimi în ochi și cu aceleași emoții și am o mare onoare să o pot interpreta astăzi aici în acest studio și vrem să ne cerem scuze de la dumneavoastră și poate de la telespectatorii și de la telespectatorii noștri pentru faptul că am adus-o într-o versiune, într-o altă versiune, una mai scurtă pentru că, unu, n-am vrut să răpim din timpul în care am putea să vă ascultăm pe dumneavoastră mai mult și, doi, pentru faptul că, cred, nu s-au găsit astăzi, n-ar fi putut să o facă nimeni mai reușită, chiar și din punct de vedere al aranjamentului muzical, decât varianta originală, cea pe care a îndrăgit-o publicul și a iubit-o în tot acest timp și o va iubi veșnic și interpretată anume de dumneavoastră. Mulțumesc! Mulțumesc, Dorința, dar vreau să te contrazic neapărat, să spun că nu sunt absolut de acord cu faptul că tu spui că îți ceri scuze de la de la. Voi ați făcut un pas înainte spre voi și asta este curaj, nu motiv pentru ca să-ți ceri scuze. Eu mă închid până la pământ și dați-ne voie să ne apropiem cu domnul Ricu Vodă ca să vă oferim acest buchet însoțit de urările noastre sincere de la mulți ani. Mulțumesc, mulțumesc. Așa. Acel ce taie pomul și stâlpul de la casă și nu salută omul și ziua cea frumoasă. Acel ce aprinde focul în vatra minciunii. Acel ce-și uite mama și scuipe în iubire și neagă fără teamă o sfântă moștenire. Acel ce-și lasă graiul nevorbit să zacă și nu ajută paiul om îți pic să facă. Uite mama și scuipe în iubire și neagă fără teamă o
cel ce-și lasă raiul nevorbit se zacă și nu ajută paiul, Bob Spick se facă.